nu pot să aștept de la copilul meu altceva pentru mine decât ceea ce știu că am semănat în sufletul lui din partea mea. El a văzut cine este el în ochii mei și atunci eu voi ajunge în ochii lui în aceeași măsură. Comportă-te cu un copil așa cum ar putea fi și ce ar putea deveni și va deveni lucrul ăsta. A spus Iisus lucrul acesta. Orice cuvânt neziditor, oamenii vor da răspuns pentru orice cuvânt stricat. Cuvântul ăsta, cuvânt stricat, înseamnă cuvânt care strică sufletul cuiva. Vor răspunde pentru treaba. Nu e nevoie să dai în capul unei persoane, e nevoie să Cu o vorbă. arunci o vorbă care, da. Sau e nevoie să fii. Pe Ieremia au vrut să-l omoare cu o armă teribilă numită nepăsare. Nu-mi pasă. Who cares, zic tinerii americani. Ce cui îi pasă de treaba asta? Nepăsarea cumplită.